Deși organizarea turneului final la Sighet a fost posibilă abia anul acesta din pricina condițiilor care trebuiau îndeplinite de gazde, după 4 zile în care s-au jucat câte 4 partide pe zi, oaspeții au plecat mulțumiți, având cuvinte de laudă pentru organizatori. Mă bucur că Federația Română de Basket s-au hotărât să atribuie turneul final U16 masculin la Sighet, pentru că implicarea organelor locale a fost la nivel ridicat și totul a fost ok. Cum ați văzut dumneavoastră performanța echipelor? Echipa gazdă, cu multe emoții, pentru că au jucat acasă, ei sperau și ne așteptam și noi ceilalți să ajungă în semifinală, dar emoțiile de acasă și presiunea, rezultatul și-au spus cuvântul. În ultima zi a competiției, CSA Steaua București s-a impus în final în fața celor de la CSS Târgoviște cu scorul de 82-79, în vreme ce UBT1 Cluj-Napoca a trecut de BC Slam București cu scorul de 60-53 în finala mică. După mai multe meciuri interesante și unele extrem de echilibrate, Steaua a cucerit medalia de aur, fiind urmată pe podium de CSS Târgoviște și de UBT1 Cluj. Turneului final, CSS Sighet încheie acest sezon pe locul 5. La finalul competiției au fost oferite și câteva premii speciale în urma votului antrenorilor. Ce jucători au primit premii speciale aflați de pe site-ul maramedia.ro.